Era o zi frumoasă în micul regat Arendel. În golf ancoraseră nu una, nu două, ci 3 corăbii de oaspeți. Regele Agnar și regina Iduna veniseră în port și își întâmpinau cu mândrie musafirii. Dacă totul mergea bine, până la încheierea vizitei, Arendel se alegea cu 3 noi parteneri de negoț. Sus în castel, Ana și Elsa se holbau nedumerite la mâncărurile pregătite pentru micul dejun. Primim ciocolată doar pentru că avem în vizită oaspeți importanți, nu-i așa?" întreabă Ana. Păi, cred că da. Dacă vrem, putem să refuzăm," o necăji Elsa. Nu!" se repezi Ana să răspundă, mușcând cu poftă din cornul cu ciocolată pe care îl ținea în mână. Elsa, vrei să ne jucăm cu magia?" Ar trebui să stăm în camerele noastre și să nu deranjăm musafirii," îi spune Elsa. Elsa, te rog!" o imploră Ana. Putem să ne ascundem și nu o să ne vadă nimeni. În afară de asta, castelul e atât de liber acum, ar fi păcat să nu profităm." Bine, fie," o întrerupse Elsa. Hai să ne jucăm, dar în cea mai mare liniște." Cele 2 surori se furișară în sala mare a castelului. Regele și regina erau încă afară în grădină, împreună cu oaspeții lor, așa că Elsa își ridică brațele în aer și... Podelele și balustradele se acoperiră într-o clipă cu o peliculă de gheață strălucitoare. Ura! strigă Ana, alunecând pe podeaua lucioasă. Când regele și regina își conduseră musafirii înăuntru, Ana și Elsa se făcură nevăzute într-o clipită, atât de rapid încât nu le văzu nimeni. A fost cât pe aci, îi șopti Elsa Anei. Trebuie să avem grijă, altfel o să dăm de belea. Bine, spuse Ana, dar acum putem să facem o magie cu niște sculpturi de gheață? Te rog, Elsa! Elsa rămase tăcută, dar după o secundă ridică o sculptură imensă din gheață. Mai apoi, făcu câteva. Prințesele chicoteau de plăcere. Și acum am vrea să vă prezentăm unele dintre cele mai frumoase opere de artă ale regatului Arendel, se auzi vocea regelui în sala mare. Ana și Elsa se priviră una pe cealaltă și tresăriră de spaimă, ieșiră în fugă și se ascunseră în bucătărie. Cuplul regal își conduse invitații direct în galeria de artă. Ana și Elsa dispăruseră, dar în urma lor rămaseră sculpturile de gheață. Într-adevăr, exclamă baronul Disnob, aceste statui sunt extraordinare, foarte avangardiste. Da, se auzi soția lui. Baroneasa era mult mai puțin impresionată de priveliște. În vremea aceasta, în bucătărie, Elsa se dezlănțuise, făcuse mormane întregi de zăpadă și de gheață. Surorile se distrau grozav și încinseră o bătaie cu bulgări pe cinste. Vezi tigaia aia?" strigă Elsa lovind-o din zbor cu un bulgăre. Iuhu! Prințesele erau atât de prinse de jocul lor, încât îi văzură abia în ultima clipă pe rege și pe regină, intrând alături de oaspeții regali. Avură timp doar cât să se ascundă amândouă sub scară, înainte să fie văzute. Când ajunseră în bucătărie, regele și regina rămaseră uimiți să vadă atâta gheață. Invitaților însă le plăcură foarte mult bulgării de gheață care decorau încăperea. Vai, e exact ce ne trebuie într-o zi de vară atât de călduroasă, exclamă baronul, amestecând un bulgăre de zăpadă cu lingurița într-o ceașcă. Trebuie să încerci și tu, draga mea. Da, se auzi din nou baroneasa, fixând cu privirea cornetul cu gheață oferit. Oh, da, zâmbi regele, gheața este cea mai importantă sursă de comerț în Arendel. Așa este, culegem foarte multă gheață din lacurile munților care înconjoară regatul, adăugă regina. Cele 2 surori erau de neoprit, o luară la fugă prin toate celelalte încăperi ale castelului. În sala de bal, Elsa făcu un derdeluș, pe care fetele urcară patinând până în tavan. Apoi coborâră cu avânt pe podea. Făcură după aceea și câțiva îngerași de zăpadă. Deodată fetele auziră vocile oaspeților apropiindu-se de salon. Cred că ar trebui să ne oprim, spuse Elsa tresărind. Aproape că ne-au văzut, chicotii Ana. Niciuna dintre prințese nu voia să intre în încurcătură, așa că se grăbiră să ajungă înapoi în camera lor. Între timp, regele și regina ajunseră în salonul de bal și tresăriră când văzură derdelușul și... se auzi baroneasa, care tocmai alunecase și căzuse pe spate în zăpadă. Vai de mine, spuse regina, dând fuga alături de rege să o ajute pe baroneasă. Înger de zăpadă, strigă baroneasa pe neașteptate. Ador îngerii de zăpadă, ce surpriză frumoasă!
Pe cinste, adăugă baronul. Regatul Arendel nu se dă înlături de la nimic ca să-și mulțumească oaspeții. Toată lumea se bucură de zăpadă și de decorul strălucitor. Regele și regina erau peste măsură de încântați să-și vadă invitații distrându-se. Toți musafirii erau dornici să facă negoț cu Arendel, care se dovedise un regat cu oameni speciali și foarte veseli. Seara, după ce oaspeții se retraseră în camerele lor să se odihnească, regele și regina merseră să-și vadă fetele. Cele două surori păreau cufundate într-un somn adânc. Dar, de îndată ce plecară părinților, fetele deschiseră ochii. Elsa, vrei să ne jucăm?" întreabă Ana. Ana, nu putem. Și așa o să avem de dat foarte multe explicații mâine," îi răspunse Elsa. Ana oftă. Da, dar... A meritat din plin, strigară în cor cele două prințese.